Salutare băieți și fete, bine v-am regăsit la un nou episod de Tractor Mania. Am făcut nivelul 4 schema, dar ăsta nu mi-a ieșit din prima și am zis să-l fac o schemă. Hai să apăsați toți like, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel, să dați comentarii, să vă vină toate notificările, să fie la curent cu toate clipurile noi care le postez. Să vă abonați, să dați like. Hai să începem. Nivelul 5, că l-am făcut pe 4 off-camera. Merg cu balotul. Mă scuzați, atât tușesc. Sunt o leacă răcit. Da. Ce se zice? Nivelul 6. Și asta, știu că și asta e greu. Am jucat la un prieten. Câte obstacole. Fix la final am murit. Fix la final am murit. Nu. Trebuie să încetinești, să ai timp să sui. Dă-le reclame mereu. Mama, închide ușa. Ascultați, am vorbit cu mama. Ce? Închide ușa. Mă scuzați, dar am vorbit cu mama aici. E ceva greu. Care dacă dădea 2, 3, mai ziceam, dar 5, 2 mai sau 4. Abia pe 5 l-am făcut.
Așa încet. Încet, încet. Fuie. Și o fază, gata. Încet, încet, încet. Și acum fuie. Încet, încet, încet. Uite ce fuie. Încet, încet, încet. Fuie. Uitați la ei să mă încurajați. Mă scuzați cum am zis că sunt răcit, o să tușesc, sunt răgăcit o leacă. O să facem 9 nivele. Am trecut din prima și un prietenul meu abia reușit să-l treacă. Uitați-vă la Ron. Vertical Ron, să vedeți cât a ieșit el la nivelul 7. Să cred că tot aceeași fază. La ăsta cred că tot aceeași fază ca și Bășteanu. Nu mă ajunge. Am dus peste cap. Cred că la asta e aceeași fază ca și Bășteanu. Încet. Și viteză, gata. Viteză. Gata. Viteză. Dai. Haide, tractorule. Nu mă părăsi acum. S-am făcut plinul doar. Am murit că nu mai putea să suie. Trebuie să facem faza înceată.
încet. Vinem așa și viteză. Gata. Când cobor, dai viteză, gata. Când cobor, dai viteză să nu te ajungă. L-am făcut și pe nivelul ăsta, gata. Nu știu câte niveluri facem. La asta care faza? Trebuie viteză, doar viteză. Să nu te oprești. S-a blocat. Cred că nu mai avea destul de viteză. Reclamele. Dacă să vă placă, apăsați butonașul de like. Și aici să se termine episodul nostru. Pa, pa!